cheltuieli pentru pivnițe, unde să învechește vine. În București era greu să-ți faci pivniță, să faci o casă de fermă, în asta se întâmplă chestia asta, că în în zona aia, pentru că pânza de apă freatică e foarte sus. Nu poți să se prinde. Dar nu mai doar în case, când era vândut pe deci nu era veche. Poți să faci și sunt unele atestate limpede. Dar poate, 20. În perioada veche. Poate e imposibil. Era aproape imposibil. Complet legendar. Acestea sunt o necesitate practică. Dacă să mă gândesc incendii, dacă e casa, pivnița mea cu pivnița ta, care nu ești vecin, și în felul ăsta, dacă m-am luat cu o casă, eu am prin subsol. Sperăm că încă nu. Și în felul ăsta, înalță, dar acolo a fost locuită târziu, spre drumul tatălui. Adică acolo nu e cazul pentru că nu era oraș. Nu mai știu ca. Să spun cu siguranță există toate. Am rezolvat-o frumos cu asta. Să păstrăm a doua etapă ca... Too Fat to Mount a Horse. Este unul care conduce portul alb, White. E un tip foarte abil și care se bucură foarte mult de viață. Nu-mi place ideea de suferință dusă până în extremă și consider că se poate scurta viața îmbinând cumva ultimul cu propul. Îl admir, deși nu mă identifică, Tywin Lannister. Până la modul ăsta
cred că ștergi întreaga serie. Da, poți să simți căcatul de la 20 de km distanță când se apropie de Game of Thrones. Este absolut fabuloasă. Iar actrița a fost foarte bine aleasă, îmi scapă numele, știu că a decedat în ceva timp. Da, a fost ultimul ei mare rol. Dar actrița a fost absolut genială. Se vede că a fost o femeie frumoasă, dar o femeie frumoasă dublată de spirit, care nu s-a lăsat doar pe frumusețe. Că într-adevăr a avut talent actoricesc pentru că intră splendid. Mie mi se pare că bate personajul în carte. Actrița în sine, cu jocul ei actorice. Și în carte este gândită exact ca o bătrână dintre asta foarte verde și care ține bine frâiele. Eu am citit cărțile cu 3 ani înainte să apară serialul. Nu știu să fac calculul cât e serialul plus 3 ani, dar probabil că am dat acolo. Eu sunt mai degrabă tributar imaginii din carte a personajelor. Charles Dance, într-adevăr, pentru Tywin Lannister a fost o foarte bună alegere. Chiar are stilul personajului respectiv. La Lady Olenna, în schimb, actrița chiar mie mi se pare că bate personajul în care. Adică asta era o veche cultură de la plăcere politică, să zicem așa, tare, știu ce-mi place. Să-mi place să mănânc, ce-mi place să beau, și de persoane vreau să umblu, să știu ce vreau să citesc, ce vreau să consum cultural sau oricum altceva, să știu unde să simt bănicane. Epoca în care mare n-aveam, pentru că era la Turci, iar munte era zona de frontieră unde nu prea aveai ce să cauți decât dacă vrei un glonț în cap. Sau căutai de foc. Da, adică în niciun caz nu era vorba de vacanță. Dacă ajungeai la munte până la 1840. Hai băieți, la munte, în vacanță. Bine, încheiem episodul pentru pozi. Corect. Putem să continuăm cu loazir. Side of the road and not allowed to travel on certain roads. The Chinese government is worried about espionage. You see, modern vehicles, not just EVs, have a lot of technology. We've got cameras, microphones, GPS systems, and a bevy of other things that can be used for espionage. And let's face it, it's true. If you have a car, tool. But it's quite telling that the Chinese government would ban Teslas because they're quite used to using technology as an espionage tool abroad, which we'll get to shortly. I just want to
that's run by or staffed by meetings. That entire area Teslas are not allowed to enter. This is the same area that the top leadership of the CCP ran to recently when there were these massive floods. In fact, just before the typhoon and floods hit, they all went there to enjoy a nice beachside holiday while everybody suffered in Beijing and the surrounding areas. So, of course, this is a sensitive area. The top leadership of it, including spiteful, and feel like they're putting on the streets of you. And you know, you can see what you're accessing and what you're searching. And you know what? I don't think what I'm searching. It's not that I'm searching. It's just that, well, you know what? I'm kind of a private. Just how much of a fantastic thing it is. Protect your privacy today. Go over to surfshark.deals/SerpentZA. And now back to the show. Subsidized Huawei so much that they were able to undercut any competition and installed all over America in rural areas specifically. User data and information to servers and China. Chinese technology is used for espionage. And let's face it, everybody, China's whole tech sector is built on IP theft. A huge portion of China's economy is built on intellectual property theft. The military is based on intellectual property theft. Every single military vehicle that the Chinese have is a copy of an American or Russian or some other kind of vehicle. Of course, the technology too is all based on something else. How many countries are out there trying to steal ideas and intellectual property from China? 0. You don't see the American military suddenly releasing an aircraft or a tank or something based off of a Chinese design because, well, let's face it, all they would be doing is copying themselves. So, here's the thing. Should you be worried about your Chinese EV, say your BYD, or Neo, or even if you have bought and are driving around in Australia? Should you be worried about that car? Where somebody had killed his girlfriend, okay? So they had and they didn't know what was the investigators, the FBI investigators,
able to get on that Lexus, even the entry-level Chevy truck, low-end one, they were able to pinpoint where it was at certain times. They were able to see, oh, he's parked in a certain area, near a wooded space. Effort on the part of the investigators in order to get that data from that car, because they have to judge Chevrolet and actually condition. Answer to the Chinese Communist Party and do not refuse. Government Smith, where was he on Tuesday at 3 p.m.? You're driving. You see, all these wonderful technologies like hands-free phone calls and so on, that means you've got a microphone in your car, right? You can listen at any time. Do you know if your microphone's listening to you or not? No. It's all up to the software. And if the Chinese government wanted to know something about you because you're an engineer in a top company, or they wanted to know something about you because you're a dissident, it's quite easy for them to make sure that the microphone is recording all the time and sends all of the audio over to China or to a local server in the US, which is then sent to China. So of course, they can listen in on you, they can see all the cameras if they want to, they can track exactly where you go. So, should you be worried about your BYD or your Neo or your Neta V or your insert Chinese EV brand name car here? Yes, you should. And that is because the potential is there. And there simply aren't enough barriers in the way to prevent the Chinese government from gaining access to all of that information. I hope people can see past this idea of, oh look, cheap electronic vehicle, cheap car from China, good, I don't need to spend that much money, and see that we're dealing with a hostile government here. The fact that they treat Teslas as an espionage, potential espionage device, and actually ban it from entire cities or towns or areas, it shows you their intent. I do believe that it's appropriate to respond in kind. If somebody is threatening to and that's because they're doing the same thing. They're doing the exact same thing that they're worried about. So, as far as China Communist Party having and where you go, actually, if you have any kind of a position that you can take advantage of, like I said, you don't need to be a low-level parking conversation, people, cars, even thinking about any kind of traffic. And in fact, no electronic device from China right now, because if you were buying a Huawei phone or a Xiaomi or something, that's another avenue into where you are and what you do. So I would be careful. And this is not fear-mongering, this is just common sense. Anyway, guys, I really hope you learned something from this video. I can't wait to see you in the next one. And if you want to find out more about what's going on in China, and I'm talking about up-to-date, down-to-the-wire news, events, and everything else in between, come and join me for the China Show on Friday. This is my live show that I do with my business partner, Infiray T3s, where we cover what's new in China, the emails, the haters, everything else. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la Curiosity 125. Bine v-am regăsit la tehnologie.
accesezi linkul din descriere. Windows Linux, merge pe toate browserele, Chrome, Firefox, Edge și ce am descoperit mai devreme, funcționează și pe telefon. Ah, ok. Adică dacă ai Netflix, exact. Aplicații pentru iOS Și am limitat imaje. de la ei un VPN dedicat. Ca să nu mai faci recaptcha tot timpul, știi, dacă îți spar partea de identitate. Pachet standard pe care cei care au testat recomandarea noastră, așteptați atențiile voastre mai bine, dar folosiți linkul de aveți și asta a fost despre Surfshark, foarte repede. Nu este. Însă eu am fost în târgu și le-am Am două pe de magazine. De urmat. 3.000 de lei și altele poți să găsești și sub 1000 de lei. Poți să găsești sub 1000 de lei, dar ce te plătești? Da, și diferența între modul în care bătea reușește să-l bată cu vârful ăsta de la 100 de lei și ăsta la 2000-3000, mă rog, am văzut un review din afară, era imens, adică Exact. Aici apare cea mai mare diferență, poți să mâneaua acesta patentat de ei și așa mai departe. Asta este doar Teragan. Avem